Șoșon știe tot! Salut! Salut voios de Șoșonel! Ce faci, dragule? Ți-a plăcut video pe care l-am făcut data trecută? Mai ții minte despre ce am discutat? Da! Despre? Ascult. Ai dreptate! Am discutat data trecută despre strănucot. Ție ți-a ieșit strănucotul? Sigur că da! Mă bucur tare mult! Astăzi îți voi spune o poveste. Povestea se numește Minciuna și onestitatea. Hai să ascultăm! Ca orice poveste, și povestea noastră începe cu a fost odată. A fost odată un ținut în care trăiau două fetițe, Minciuna și onestitatea. Amândouă se pregăteau de întâlnirea cu viitorul și strângeau în desagă mici lucruri pe care le considerau de preț. Viitorul era un bătrân înțelept, cu barbă lungă până în pământ. Viitorul oferea diferite ranguri în lume copiilor care meritau. La întâlnirea cu viitorul, cele două fetițe, Minciuna și Onestitatea, au venit cu desagele pline de lucruri pe care ele le considerau a fi cele mai prețioase. Ele erau comorile lor. Minciuna a adus cu ea în desagă rușinea, supărarea, tristețea, neîncrederea și singurătatea. Când veni momentul să iasă din desagă, rușinea s-a ascuns de rușine ce era de Minciună. Supărarea a rămas în desagă bosunflată, neîncrederea nici ea nu a vrut să iasă, fiindu-i teamă de viitor. Iar tristețea nu se mai oprea din plâns. Singura care a ieșit a fost singurătatea. Când îi veni rândul, Onestitatea scoase din desagă toate comorile ei. Respectul, încrederea, buna reputație, adevărul și prietenia. Atunci viitorul a spus: Micuță Onestitate, deși te văd plăpândă și fragilă, ești foarte puternică. Tu ai reușit să strângi cele mai mari comori și să ai aproape de tine cei mai buni prieteni. Pentru asta îți ofer rangul de virtute. Toți copiii și oamenii mari te vor căuta și te vor prețui. Tu, Minciună, nu poți primi niciun rang. Nu ai reușit să strângi în desagă nimic valoros. Îți las totuși singurătatea. Este singurul aliat ce ți-a mai rămas. Aceasta a fost, dragii mei, povestea Minciunii și Onestității, acele două fetițe care au strâns în desagele lor tot ce au considerat a fi de preț. V-a plăcut? Sunt sigur că v-a plăcut. Ia să-mi spuneți voi mie în comentarii, pe voi v-a ajutat onestitatea? În ce situații? Vă aștept în comentarii. Nu uitați
voios de șoșonel! Mua! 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 Șoșon știe tot!